Ce ne întrebăm cu toți la masă, de unde, Doamne, bani de gaz să încălzim întreaga casă? Ler, ler și iarăși ler, crapă oile de gen. La poartă bate un om bun, căci uite câinele nu-l mușcă. Să fie oare Moș Crăciun, este vestitul Ștefan Hrușcă. El în Americi stă ascuns și vine acum și ne surprinde, fiindcă în anul ce s-a scurs a mai compus vreo 8 colinde. Ler, ler și iarăși ler, crapă oile de gen. Și am ca plan de viitor să pun deoparte niște lei, să vină doctorul Hargus să mi dreseze pe grivei. Și când aude leruile să-și ia comanda de atac, și până după sărbători să nu coboare din copac. Ler, ler și iarăși ler, crapă oile de gen. Că dacă nu am bani de gaz și nu am bani să beau o dușcă, și nici nu știu ce înseamnă ler, de ce să-mi cânte Ștefan Hrușcă?